Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. 12 luni la Sephora, partea 2. Dacă nu ai ascultat proteina de ieri, hai să zic repede, 12 luni de Sephora, mă refer la acei 6 luni cu un de lemn și 6 luni cu tot fel de miresme, prin care trebuia să treacă Estera și, să zic, concurentele ei înainte să se întâlnească cu regele. Deși Biblia specifică erau frumoase. Aveau frumusețea naturală. Dar de ce ar mai trebui să fie supus la acest proces de pregătire, care este și un proces de transformare, ca să ajungă la frumusețea naturală, rafinat, am zis. Aveau frumusețea naturală, dar nu aveau pe aia rafinat. Și am dat un exemplu, credință. Voi sunteți mântuit prin credință și aceasta nu este de la voi, este darul lui Dumnezeu, ne spune Scriptura. Deci, fiecare avem o măsură de credință care ne este dată ca un dar. Dar apoi ajungi în situație unde îți dai seama, ai nevoie de mai multă credință. Nu va veni pentru că te rogi. Doamne, mărește-mi credință. De ce? Pentru că există lucruri în împărăție care pot fi dobândite doar după 12 luni de Sephora. Și aici vorbesc în mod figurativ, nu mă refer exact la 12 luni, dar mă refer la acest adevăr. Există lucruri la care poți să ai acces doar după ce ai trecut printr-o perioadă de pregătire. După ce ai trecut într-o perioadă de transformare. Există lucruri care nu se dă doar așa. Oricât ai cere, dacă nu treci printr-o anumită perioadă, există lucruri care nu ai cum să le obții. Există, de exemplu, o dimensiune a credinței care nu poți să o ai doar pentru că ai citit Scriptura. Zic din nou, o să mă repet. Există o dimensiune a credinței care nu o să o ai oricât ai citi. Poți să citești Biblia. Nu mă crezi, e simplu. Câți crezi că sunt creștini care îl iubesc pe Dumnezeu și citesc Biblia? Sunt mulți. Și totuși citirea lor a Bibliei nu trimite credința lor la o dimensiune astronomică. La o dimensiune unde ei pot vorbi cu luna și stelele. Și luna și stelele îi ascultă. Despre asta vorbesc. Ca să ilustrez ceea ce spun. Deci, nu doar pentru că citești. Nu. Sunt lucruri care, dacă nu treci prin 12 luni de Sephora, n-ai cum să le obții. Și o să-ți dau un exemplu și chiar o să folosesc să iau ca exemplu Domnului Iisus. Și atunci încheiem. Pot să vorbesc de Elisei, de Moise, de nu, dar vreau să vorbesc despre Domnul Iisus. Să vezi acest principiu. Sunt lucruri care nu vin doar pentru că spui, Doamne, dă. Există o dimensiune a credinței care nu vine doar pentru că zici, vreau o credință mai mare. Sau pentru că zici, ok, uite, o să citesc Biblia, o să mi se mărească credința. Da, citind Biblia nu zic că nu va zidi. Cuvântul va zidi credința ta. Dar există o dimensiune de credință care nu o ai pentru că ai citit. Tu crezi că, de exemplu, Iosua, dimensiunea credinței lui, dimensiunea astronomică, o numesc astronomică pentru că a putut să vorbească cu astrele și astrele au auzit de el. Tu crezi că dimensiunea credinței lui astronomică e pentru că a făcut studiu biblic? E pentru că a citit Biblia. Și bineînțeles, aici nu, cum să spun, nu e vorba că consider că nu este important studiul biblic sau
nu este important studiarea Bibliei, că dacă considerăm că nu e important, ce fac în fiecare dimineață, da? Pentru că vreau să ajut pe câțiva, cum asta m-a ajutat pe mine, pentru că a fost o perioadă unde am fost frustrat. Am zis, da, eu credeam dacă citesc, o să am credință să munte munți. Și ai citit și vezi că nu ai. Și ești frustrat. Și nu înțelegeam că stai puțin, da, ai citit. Scriptura te-a zidit, Scriptura te-a călăuzit, te-a corectat. Dar există o dimensiune a credinței care nu vine doar pentru că ai citit. Asta vreau să arăt. Nu vreau să spun că a citi nu este important. Iosua, am zis o să dau exemplu Domnului Iisus, dar poate o să dau mâine, o să văd. Dar hai să vorbim dacă tot mi-a venit numele Iosua, cu credința lui astronomică. Hai să-ți arăt de unde a venit credința lui astronomică. Și el a trecut prin 12 luni de sefor. Din nou, când folosesc această expresie, e mult mai simplu pentru a ilustra un concept, da? Decât să repet din nou tot dacă mult zic 12 luni de Sephora și înțelege că e vorba, a trecut printr-un timp de pregătire. La asta mă refer. Nu că a stat și Iosua 6 luni cu ulei, 6 luni cu miresme, nu despre asta e vorba, dar și el a trecut printr-o perioadă de pregătire. De aceea, la urma acestei perioade de pregătire, nu mai avea doar credință brută, avea acum și o credință rafinată. Ca și rezultatul perioadei lui de pregătire. Hai să citesc un lucru. Citesc în Exodul 33. Exod 33, versetul 8. Când se ducea Moise la cort, tot poporul se sculea în picioare, fiecare stătea la ușa cortului său și urmărea cu ochii pe Moise până intra el în cort. Și când intra Moise în cort, stâlpul de nord se cobora și se oprea la ușa cortului și Domnul vorbea cu Moise. Tot poporul vedea stâlpul de nord oprindu-se la ușa cortului, tot poporul se scula și se arunca cu fața la pământ la ușa cortului. Domnul vorbea cu Moise față în față, cum vorbește un om cu prietenul lui. Apoi Moise se întorcea în tabără. Dar, merci Seigneur, dar tânărul lui slujitor, Iosua, fiul lui Nun, nu ieșea deloc din mijlocul cortului. Wow! Adică locul unde Moise se ducea doar din când în când. Poporul nici nu putea să se apropie. Exista un tânăr care a fost supus la o perioadă de pregătire. Nu ieșea din cort. Când Moise se întorcea în tabără după ce Dumnezeu a vorbit, Iosua era captivul cortului, între ghilimele captiv. Nu ieșea de acolo. Asta e perioada lui de pregătire. Pentru că nu ai cum să stai în cort. Să nu ieși de acolo și îți dai seama, dacă el stătea în cort și nu ieșea de acolo, cu siguranță Moise, cum să zic, împlinea o instrucțiune din partea lui Dumnezeu. Pentru că tot ce ținea de cortul întâlnire, Dumnezeu a dat instrucțiuni foarte clare. Deci Iosua nu ieșea din cort, nu din întâmplare. Era o instrucțiune. Și ce înseamnă că nu ieșea din cort? Era trecut printr-o perioadă de pregătire unde era supus unei discipline. De aici e originea credința lui astronomică. Pentru că există lucruri care vin peste tine
nu că ai cerut, nu că te-ai rugat, nu că vrei, nu că ai nevoie, nu. Vin doar dacă ai trecut printr-o perioadă de pregătire, de transformare. 12 luni de Sephora. Și e important să înțelegi asta, pentru că poate ca și mine sunt momente unde a zis, Doamne, aș vrea mai mult credința. Ascultă, dorința asta nu o să aducă mai multă credință. Chiar când te rogi mărește, nu o să-ți aducă mai multă credință. Ai deja o măsură de credință, vrei mai mult, nu ieși din cort. Pentru o perioadă, supune-te la o anumită disciplină spirituală. Și apoi să vezi, cum să zic, în acea perioadă, nici nu te vei focaliza să te rogi pentru credința ta, dar fără să vrei, o să descoperi că ai o credință mai puternică. Ca și rezultat a faptul că ai stat în cort, a faptul că ai trecut prin 12 luni de Sephora. 12 luni în ulei și în parfum înseamnă că fetele respectiv, după această perioadă, nu mai aveau nevoie de parfum. Erau parfumate în mod natural. Pe cred și eu, faci baie în parfum 6 luni, cred că la un moment dat parfumul intră sub piele. Deci se parfuma doar așa de distracție. Că ele devenise parfumul. Iosua a stat în cort, nu a ieșit. A stat în prezența lui Dumnezeu. Automat acea prezență a creat anumite lucruri în el. La fel cum stăpânul lui Moise, când stătea de vorba cu Dumnezeu, Moise, când mergea și stătea de vorba cu Dumnezeu, nu a stat să se gândească, aș vrea ca fața mă să strălucească, aș vrea ca fața mă... Nu s-a gândit la asta. El s-a dus și a vorbit cu Dumnezeu. Dar Biblia zice, fața lui a început să strălucească și el nici nu s-a dat seama. Dar când a văzut reacția poporului, zic, pe de ce se uită așa la mine ciudat? Și apoi s-a dat seama că de fapt fața lui strălucește. De-aia oamenii se sperie de el. M-aș bucura și eu oameni să se sperie de mine că fața mă strălucește, dar se sperie din alt motiv. Ok, a fost o paranteză asta. Dar cum să spun, fața lui care strălucea, fața lui Moise, era un rezultat de 12 luni de Sephora. Adică era un rezultatul faptul că a trecut printr-o anumită perioadă de pregătire. A fost supus la cele întâlniri frecvente și chiar uneori lungi în prezența lui Dumnezeu, uneori 40 de zile. Ca rezultat, nu era scopul asta. Scopul nu a fost Moise vino ca fața ta să strălucească. Nu, el trebuia să primească instrucțiuni de la Dumnezeu. Dar ca efect secundar, fără să vrea el, fața lui strălucea. Frate, sora, există anumite lucruri dacă le faci, anumite perioade, anumite pregătiri dacă le faci, fără să vrei, fără să te gândești, credința ta va fi mai mare ca un efect secundar al căutării tare de Dumnezeu. Deci, există lucruri care pot veni peste noi doar ca rezultatul unui efect secundar la un proces prin care am trecut. Pentru că, revin la ilustrație care am folosit, faptul că erau scaldate zi de zi, în ulei, în nu știu ce, în parfumul așa, pe 6 luni de zile, la un moment dat, pielea lor, în mod natural, a început să miroase a parfum. Proces de transformare.
rezultatul supunerii unei discipline, unui timp de pregătire. Ca efect secundar, când trecea lângă tine, zici, e magazin Sephora aici, nu. Dar e cineva care a fost 12 luni la Sephora. Mă opresc aici. O să vedem exemplul Domnului Iisus. Astăzi mi-a venit Iosua. Dar o credință astronomică nu vine la întâmplare. E rezultatul unui proces. Vrei mai multă credință? Trece prin acel proces și o să vezi. Nu treci prin el, poți să citești câte caz vrei despre credință, despre nu știu ce. Nu. Iosua n-a ieșit din cort pentru o bună perioadă. Dar când a ieșit cu o credință astronomică. Dumnezeu să te binecuvânteze.